Salutare dragilor și bine ați revenit în bucătăria Papilele Alintate. Meniul meu pentru weekendul acesta a fost borș de oase, friptură la cuptor cu salată de varză și tort cu cremă de cacao și dulceață de afine. Peste legumele tocate în cubulețe, morcov, ceapă, țelină și ardei, am adăugat oasele opărite în prealabil. Am condimentat bine cotletele și mușchiulețul de porc și l-am introdus la cuptor până când au prins o crustă aurie frumoasă pe ambele părți. Deși puteam să fac o garnitură mai complicată, am mers pe ceva simplu, o salată de varză albă, crocantă, fresh și numai bună lângă friptură. Uneori chiar cred că în simplitate stă tot farmecul. La desert am ales să fac un tort, pentru că, sincer, masa de weekend fără desert parcă nu e complet.
Și cam așa arată meniul meu de weekend. Un borș de oase ca la bunica, o friptură rumenă la cuptor cu salată de varză și un tort cu cremă de cacao și dulceață de afine. Sper să vă placă și voi ideea și să vă inspire să gătiți ceva bun pentru cei dragi. Până data viitoare vă doresc poftă bună și să aveți papilele alintate în fiecare zi. Pe curând!